Cununia surpriză a sezonului. Edera și Liviu i-au lăsat fără cuvinte pe telespectatori. Într-un context în care nimeni nu se aștepta ca una dintre cele mai urmărite povești de dragoste din emisiune să se transforme peste noapte într-o cununie oficială, Edera și Liviu au ales să își unească destinele într-un mod care a surprins nu doar telespectatorii fideli și colegii din platou, ci și pe cei mai sceptici privitori, provocând un val de emoție, curiozitate și dezbateri intense care au inundat mediul online cu mesaje de susținere, întrebări despre motivele acestei decizii și interpretări personale despre adevărata natură a sentimentelor lor. Cununia lor, desfășurată într-o manieră atipică și lipsită de toate elementele clasice pe care unii le-ar fi considerat obligatorii pentru un astfel de moment, de la fotografii cu familia extinsă și cadre cu rudele apropiate, până la tradițiile religioase obișnuite, a fost percepută de o parte a publicului ca un gest romantic și spontan, iar de altă parte ca un eveniment prea grăbit, motiv pentru care reacțiile au fost împărțite între aplauze entuziaste și suspiciuni discrete. Alegerea nașilor, Mihaela și Ștefan, a fost una dintre cele mai discutate teme, nu doar pentru că publicul s-a întrebat despre propria lor situație și modul în care se încadrează în rolul asumat, ci și pentru că această asociere a adus un strat suplimentar de intrigă și mister poveștii, adăugând un element neașteptat într-un eveniment care deja stârnea controverse și interpretări variate. Imaginile surprinse cu cei doi miri, zâmbind larg și ținându-se de mână cu o naturalețe dezarmantă, au fost distribuite de sute de ori pe rețelele sociale, transformându-se într-un simbol al ideii că iubirea poate sfida orice calendar prestabilit și că uneori cei implicați sunt singurii care pot decide momentul potrivit pentru a-și oficializa relația, chiar dacă acest lucru înseamnă să treacă peste regulile nescrise ale tradiției. În ciuda tuturor comentariilor, ceea ce rămâne în memoria fanilor emisiunii este imaginea unei zile pline de emoție pură, în care doi tineri au decis să spună da, din convingere și din dorința de a începe un capitol nou împreună, iar acest gest, indiferent de context sau interpretări, rămâne o dovadă că poveștile de dragoste adevărate pot apărea și crește acolo unde nimeni nu le așteaptă, schimbând complet direcția unui sezon întreg. Edera și Liviu au luat prin surprindere întreaga comunitate a fanilor emisiunii, alegând să își unească destinele într-un moment pe care nimeni nu îl anticipa, iar vestea a căzut ca un trăsnet peste cei care urmăresc cu sufletul la gură fiecare pas al concurenților. Gestul lor a stârnit reacții puternice nu doar din partea apropiaților, ci și din partea telespectatorilor care au simțit nevoia să își exprime bucuria, uimirea și curiozitatea legată de această decizie. Pe rețelele de socializare au apărut imediat urări calde, de la clasicele casă de piatră și felicitări, până la mesaje pline de emoție despre cât de frumos li se pare cuplul format în cadrul emisiunii. Mulți au fost impresionați de hotărârea lor, considerând că gestul arată o iubire profundă și o dorință autentică de a-și construi viitorul împreună. Alții însă au ridicat sprâncenele, întrebându-se dacă nu cumva totul s-a întâmplat prea repede, fără pregătiri tradiționale și fără toate elementele pe care unii le consideră esențiale pentru o cununie. Detaliul că nașii lor sunt Mihaela și Ștefan a atras atenția, mai ales că au apărut întrebări despre situația lor personală și despre cum se potrivesc aceste roluri în contextul tradițiilor românești. Unii telespectatori au remarcat lipsa fotografiilor cu familia extinsă, cu părinții sau cu rudele, ceea ce a alimentat discuții despre caracterul discret sau poate grăbit al evenimentului. Imaginile de la cununie, în care Edera și Liviu apar zâmbind și ținându-se de mână, au transmis însă o energie pozitivă care a fost imposibil de ignorat, iar comentariile admirative au curs în valuri, în timp ce o parte din public s-a lăsat purtată de entuziasmul momentului, declarându-i cei mai frumoși din sezonul lor. Alții au păstrat o notă de scepticism, invocând ritmul alert al relațiilor din cadrul emisiunii. Au fost și voci care au văzut în gestul lor o dovadă că iubirea nu are nevoie de un calendar prestabilit, ci doar de convingerea celor doi implicați. Cei care i-au urmărit de la începutul sezonului știu că între Edera și Liviu a existat o atracție constantă, iar momentele lor împreună au fost adesea presărate cu zâmbete, complicitate și sprijin reciproc. Felicitările venite de la fani au fost adesea însoțite de urări pentru copii frumoși, sănătate și o viață lungă împreună, lucru care arată cât de mult și-au câștigat simpatia publicului.
Cununia lor a avut însă și o latură atipică pentru unii, fiind programată în perioadă de post, ceea ce a ridicat câteva sprâncene printre privitorii mai tradiționaliști. În mediul online, discuțiile s-au împărțit între entuziasm și prudență, fiecare având propria interpretare asupra momentului. Pentru Edera și Liviu, însă, ziua a fost una specială, marcată de emoții intense și de promisiuni făcute din suflet. Chiar dacă unii au sugerat că momentul ar putea avea legătură cu obținerea unei vize pentru România, cuplul nu a dat nicio declarație care să confirme sau să infirme aceste speculații. Cert este că, în ochii celor doi, s-a citit bucuria de a face acest pas, indiferent de comentariile exterioare. Nașii Mihaela și Ștefan au părut la rândul lor fericiți să fie parte din acest capitol important, deși și asupra lor au planat întrebări din partea publicului. Un detaliu care a atras simpatie a fost naturalețea cu care cei doi miri s-au prezentat, fără excese, fără gesturi teatrale, pur și simplu bucuroși să fie împreună. Publicul fidel al emisiunii a recunoscut imediat acea chimie pe care au văzut-o, crescând episod după episod și pe care acum o văd confirmată prin acest pas major. Dincolo de tot ce s-a spus, momentul a fost unul memorabil pentru sezonul în curs, fiind unul dintre rarele cazuri în care o relație din emisiune s-a concretizat într-o cununie reală. Chiar și cei mai sceptici au recunoscut că între Edera și Liviu există o conexiune aparte, greu de contestat. Pentru fanii care îi urmăresc zilnic, ziua cununiei a fost o sărbătoare în sine, un episod pe care îl vor povesti mult timp de acum înainte. Indiferent ce urmează pentru cei doi, momentul lor a scris o filă frumoasă în povestea emisiunii. Faptul că reacțiile au fost atât de diverse arată că evenimentul a atins corzi sensibile, punând în discuție atât tradițiile, cât și libertatea de alegere a tinerilor. Această cununie a reușit să creeze un val de emoție care a depășit platoul emisiunii și a intrat în casele a mii de telespectatori. Fanii s-au grăbit să le trimită mesaje de susținere, să le ofere sfaturi de viață și să le ureze un drum presărat, cu iubire și respect reciproc. Dincolo de comentariile critice, există o mare parte a publicului care le dorește să rămână împreună până la adânci bătrâneți. Această combinație de emoție, curiozitate și dezbatere a făcut din cununia lor subiectul fierbinte al momentului. Mulți consideră că tocmai această diversitate de reacții le va oferi celor doi un plus de notorietate și îi va menține în atenția publicului. Momentul lor a arătat încă o dată că în emisiune nu există scenarii prestabilite, iar deciziile surprinzătoare pot schimba dinamica întregului sezon. Pentru cei care cred în dragoste la prima vedere, gestul lor este o confirmare. Pentru ceilalți, este o invitație la reflexie asupra modului în care fiecare își trăiește viața și ia decizii importante. În final, Edera și Liviu au demonstrat că, indiferent de circumstanțe, curajul de a face un pas important împreună rămâne cel mai frumos cadou pe care și-l pot oferi unul altuia. Și, indiferent de cât de multe păreri există, ziua cununiei lor va rămâne un moment unic, plin de semnificație, care le-a unit destinele în fața lumii întregi.